Bună ziua și bine v-am găsit. Merg undeva unde am 2 stup de albine. Recent am achiziționat și albine. Aș vrea să mă ocup de ele. Vedem ce rezultate o să avem cu stupul. De fapt, stupurile. Unul l-am primit, unul l-am făcut. Le-am făcut din stupul ăla galben, de departe de acolo. Am făcut unul gri, dar cred că nu o să pot să filmez, fiindcă o să trebuiască să-mi acopăr mâna și mi-a un pic frică să nu mă înțeleg. Le văd un pic agitate, trebuie să le deschid să văd ce au înăuntru. Dacă au mâncare, dacă trebuie să le pun, dacă nu înțeleg ce e în stup, o să mă informez, dau telefon de la cine am luat. Așa că filmulețul ăsta o să fie scurt, dar o să încerc să revin cu ceva filmulețe, nu numai de aici, de la albine, că nu numai eu am albine. Așa că nu e ceva fantastic chestia asta. Și o să închei filmulețul aici. Cei care s-au abonat de curând, vă mulțumesc din suflet. Celor care se abonează, le doresc vizionare plăcută la videoclipurile care le-am postat și care o să urmeze să le postez. Nu prea m-am arătat în videoclipuri, dar așa arăt cu echipamentul pentru albine. Deci la galben a fost la vechi, ăsta este la care l-am făcut, dar familia de albine care e mai bătrână e în ăsta gri. Dacă vă uitați, vă mulțumesc pentru vizionare și aici închei videoclipul să pot să lucrez un pic la ele. La revedere!